Dar nu fermentau alea, cred că era rece aici, nu mai fermentau. Ca și fermentau. Da, că doar recurgeau pâinile Dar nu le fermentează, iar merele le lăsa și prioarele face. Da. Deci aici nu fost, erau mulți de la Moș, așa a venit. De ei, de la Moș, aici se ca oraș. Dar și ce mai Mai stat aici, fii atent, avea o colegă care munceau mărișul. Mai l-au schimbat, mai l-au lăsat pe la acolo. Asta e cumva, cred că a durat de acasă. Era ușor. Uite-mi cât de mică portița asta. Super. De ce să fac? Ce să fac? Cu căruță. La mine e praf mai mult acolo. Da. Hai să fixezi să treci pe cină în spate. Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci vecilor, amin! Prea cuvântai Cel ce vine într-o numele Domnului, către născătoarea de Dumnezeu, acum toți în vietele de mă păgăți. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință binecredincioșilor creștini, asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Cei ce s-au cheltuit cu tradiția religioasă ruga crucea să fie sfințită, Dumnezeu să le dea sănătate, noroc, mulți ani de viață fericită, amin, și noi să le mulțumim. Astăzi, 6/6/2026, de Nicolae Nemes. Să știți la masă, să căsui pe biserață. Tot ce bună, să ziua toți.